Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Astăzi Miha vă gătește. Vreau să vă fac astăzi o prăjitură senzațională și anume prăjitura Giovanni, care o să vă ungă pe suflet în cel mai frumos mod. Și pentru asta avem nevoie de două blaturi pe care le voi tăia, avem nevoie de o cremă, avem nevoie de glazură. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru o reușită 100%. Acolo vă voi scrie cu lux de amănunte și mod de explicare foarte bun cum trebuie să procedați și ce trebuie să puneți și cât trebuie să puneți, exact cum fac eu. Acum încep prin a separa 8 ouă proaspete de casă, bio. Voi pune gălbenușul într-o parte, albușul în cealaltă parte. Am separat cele 8 ouă. O să pun gălbenușul deoparte. Și aici pun puțină sare. Și bat albușurile, spumă. Acum adaug din zahăr. Așa pe părți, până când încorporez tot zahărul în albușuri. Și continui să mixez. Am bătut foarte bine albușurile. Aici am cele 8 gălbenușuri pe care le voi bate cu ulei. Cantitate de ulei vă las de asemenea, tot așa, în descrierea filmului, pe parcursul filmului. Și o să bat și aceste gălbenușuri cu mixerul până când se încorporează uleiul în gălbenușuri. Am creat o maioneză din gălbenușuri, care o voi turna peste această bezea. Torn aici gălbenușurile bătute bine cu uleiul. Și o să mixez la viteză mică bezeaua mea cu gălbenușurile. Preîncălzit cuptorul la 180 de grade Celsius până când pregătesc această compoziție, din care voi face două blaturi. Adaug de asemenea aceeași cantitate de ulei, o să pun lapte. Totodată amestec și laptele. Acum peste compoziția de ouă voi pune migdale măcinate. Foarte, foarte delicioase. Amestec frumos. Voi cerne făină. Unde voi pune o linguriță de praf de copt. Și o punem cernută. Amestec foarte finuț. Nu trebuie forțat. Mișcări legere. Pun și restul de făină. Și voi amesteca până încorporez bine făina și praful de copt. Am pregătit o tavă normală de aragaz. Vă dau și dimensiunea tăvii și câta sal la mine în cuptor. Voi face două blaturi, desigur, separat fiecare. Am umezit hârtia de copt. Și imediat voi face și crema. O cremă fiartă pe foc în oală. Am pregătit o oală.
Am amestecat foarte bine compoziția. Iar acum o să iau cu o lingură. Am să pun jumătate, câte o lingură în tavă, câte o lingură într-un bol curat. Împărțim în două. O parte o pun aici și o parte o să o nivelez bine în tavă, pe toată suprafața. Și o las să se coacă foarte bine pentru circa 20-25. Vă spun la final cât au stat la mine în cuptor. Nivelăm frumos pe toată suprafața. Am nivelat. Așa. Acum la cuptor. Și imediat o să revin să facem și crema, să vă arăt cum se face și crema. Dragii mei, am pregătit o oală unde voi pune 650-600, depinde cât lapte îmi cere, atâta pun. O să pun 3 sferi din el în oală să fiarbă. Acum într-un bol o să prepar acestea și am o budincă de ciocolată, zahăr, după gust, între 120-140, cât doriți de dulce. O să-l pun direct în laptele care fierbe imediat. Laptele fierbe imediat. O să pun și amidon peste budincă. Puțină sare o să pun după gust. Niciun dulce fără puțină sare. Zahăr vanilat, un plic, 2, cât doriți. 3 gălbenușuri de ou. Iar peste acestea voi pune lapte rece. Nu o să-l pun pe tot, mai las puțin, poate nu trebuie tot. Și amestec aceste ingrediente foarte bine, să n-am cocoloașe. După care o să pun direct în oală peste laptele fierbinte. Și amestec până creez o cremă consistentă. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup cu mare drag. Mulțumesc pentru susținere și apreciere. Distribuiți și cu prietenii să vadă ceea ce eu fac în bucătăria la Miha. Dați un like acestui canal dacă vă place ceea ce eu prepar pe canalul meu de YouTube, Rețete culinare cu Miha. Mulțumesc! Totul este gratuit. Acum adaug acest amestec în laptele cald. Și voi amesteca până se îngroașă foarte bine această compoziție. Să fac o cremă. Mai pun puțin lapte că mai cere. Crema mea a fiert. În câteva minute se fierbe imediat. Așa arată crema mea. Așa trebuie să fie, exact așa. Acum o voi pune să se răcească. Să ajungă la temperatura camerei, după care voi mixa cu untul. Amândouă împreună. La rece. Dragilor, blatul s-a copt, arată foarte bine. Acum voi da jos din tavă și o să-l pun pe un fund de lemn, unde îl voi întoarce invers pentru a lua foaia de copt de deasupra. Arată super fain. Este copt, după cum puteți vedea, moale și super fain. Acum îl voi lăsa să se răcească complet și continui și cu cel de-al doilea blat, tot așa, în stilul acesta. Și o să revin după ce se răcește atât crema cât și foile și continuăm după aceea. Ne vedem curând. Dragii mei, cele două blaturi pe care le-am făcut, le-am tăiat în două. Așa arată.
Așa vreau să fac, o prăjitură mai înaltă. Dacă nu, umpleți direct așa, netăiat. Eu așa vreau să o fac. Aici, după cum ați văzut pe masă la început, n-am prezentat, să nu vă plictisesc. Am topit zahăr caramel, unde am prăjit 200 de grame de migdale. Așa mari. Și acum le voi toca în aparat pentru a le face puțin mai mărunte. Le pun în aparat și le mărunțesc. Le voi folosi la prăjitură. Le-am tocat. Le golesc într-un bol curat, uscat. Și le voi folosi la momentul potrivit. Bucățele mai mari de migdale caramelizate. Un gust desăvârșit. O prăjitură să te lingi pe degete. Deci așa arată bucăți mai mari de migdale caramelizate. Acum o să bat crema care s-a răcit. Este rece. Am mutat-o într-un bol, am acoperit-o și s-a răcit complet. Într-un bol am untul pe care îl voi bate foarte bine spumă dinainte și voi adăuga din cremă câte puțin până încorporez toată crema în... Bineînțeles că va trebui să amestec și crema puțin. Întâi amestec untul. Am amestecat untul. Va trebui să amestec foarte puțin și crema înainte de a o amesteca cu untul la viteză foarte mică să nu sară. Am amestecat puțin crema, arată foarte bine, miroase foarte bine. Acum adaug câte o lingură în unt și incorporez foarte bine untul cu această cremă până creez o cremă consistentă și foarte aspectoasă. Adun și untul de pe margine, bineînțeles, ca să se amestece foarte, foarte bine. Și mai adaug și din cremă. Amestec din nou. Mai adaug din cremă. Pun ultima tranșă. Iar acum mixez foarte bine. Cea mai bună cremă este gata. Aceasta este. Așa arată crema mea deosebit de delicioasă pentru această minunată prăjitură. Este cea mai bună cremă. Uitați aici cremă de calitatea întâia. Asta este ceea ce am nevoie. Prăjitura Giovanni imediat este gata. Acum trec să umplu prăjitura mea. Iau primul blat și o să pun din cremă. O împărțim așa aproximativ, să fie perfect, să nu fie altfel. Și pun direct peste jumătatea mea de blat. Întind pe toată suprafața. Blatul nu trebuie însiropat deloc, pentru că nu este nevoie. Întind pe toată suprafața lui până la margine. Acum o să vin cu al doilea strat de blat.
peste celălalt. Apăs foarte ușor, nu foarte tare. Pentru a se așeza crema din interior. Acum vin cu al doilea strat de cremă. Al treilea strat de blat. Apăs ușor și așez din nou cremă și pe acesta. Acum pun ultimul strat și voi face și marginile, atât cât să nu se vadă marginea la blat. Restul de cremă rămâne pentru decor. Așa arată prăjitura Giovanni, dar nu este gata. Acestea sunt blaturile umplute. Aici am 100 de ciocolată amăruie, unde voi pune o lingură de ulei și voi topi la microunde și voi pune peste prăjitura mea. Am topit ciocolata la microunde și acum o torn peste prăjitura mea. S-a topit în totalitate, foarte bine. O să o torn peste, pe toată suprafața. Am așezat ciocolata, iar acum va merge la frigider până se întărește ciocolata, până se înmoaie foile. Arată extraordinar și este și extraordinar de bună. Voi așeza acum migdalele tocate și prăjite, bineînțeles. Voi pune pe toată suprafața, pe margine. Acum pun și sus, partea deasupra. Așa arată prăjitura Giovanni. Acum merge la rece. Și o să revin și cu alte detalii. Ne vedem în curând! Bună, dragii mei! Am revenit cu prăjitura mea, Giovanni, care a stat la frigider, arată foarte, foarte bine. Și nu am terminat încă, mai avem de lucru la ea. Este puțin de muncă, dar merită tot efortul. Acum voi bate 100 de mililitri de frișcă, exact cu 100 de grame de mascarpone rece. Voi bate bine aceste două componente la viteză mică. Am bătut foarte bine frișca. În această frișcă cu brânză voi pune o lingură mare. O lingură mare de migdale foarte fine măcinate.
adică făină de migdale într-un cuvânt, și amestec încă puțin până încorporez migdalele. Frișca este foarte bine bătută. Atât, asta e tot. Așa arată frișca mea. Dacă aveți frișcă neîndulcită, puneți 2-3 linguri de zahăr pudră ca să o bateți frișca cu mascarponele. A mea este foarte îndulcită și nu am mai pus niciun pic de zahăr. Așa arată crema de frișcă, foarte bine. Punem deoparte. Acum, peste această minunată glazură de ciocolată și alune, voi pune cremă. Aceasta este minunata cremă pe care am pus-o în interior. Voi face și sus cu ea. Deasupra de prăjitură voi pune peste alune. Voi masca alunele cu încă un strat de cremă. Uitați aici ce bună e, super, super cremă. Urmăriți video și veți vedea cu lux de amănunte în detaliu cum am procedat eu cu această mega rețetă. Acum pun crema peste alune. Cu grijă să nu stricăm partea de sus, ciocolata și alunele de peste, care s-au întărit, s-au muiat foarte bine și foile, este senzațională. Și o să pun peste, pe toată suprafața. Arată foarte, foarte bine. Ați văzut, deasupra am făcut glazură de ciocolată și peste am pus acele migdale caramelizate, peste tot. Deasupra, bineînțeles. Acum voi nivela frumos partea de sus. Voi face și pe margine. Un strat foarte subțire, nu trebuie mult. Doar cât să acoperim, să nu se vadă acele blaturi și crema din interior. Și așa fac pe toate părțile, până termin crema. Pe margine o să pun migdale prăjite, caramelizate și măcinate foarte mai mari, adică nu foarte mărunte. Și acum pun pe margine aceste migdale caramelizate pe toate părțile. Așa arată prăjitura mea Giovanni, îmbrăcată în migdale măcinate și caramelizate. Arată super bine și este mega ultra delicioasă. Acum continuăm. Dragii mei, eu am mutat de pe fundul acela de plastic, că nu mi-a plăcut. Și așa arată prăjitura mea Giovanni de astăzi. Acum n-am terminat încă. Deasupra voi lipi un acțibild din zahăr. Este comestibil. Și îl voi pune pe mijloc și apăs foarte, foarte finuț, încet, încet, pentru a se suda cu mâinile bine curate. Nivelez. Este o surpriză pentru o colegă pe care o pup. Acum, pe margine, o să pun petale de migdale
Pun pe toată suprafața, pe margine. Pentru un aspect și pentru un gust mai crocant. Este ceva foarte, foarte frumos. Am adăugat și migdalele, arată extraordinar de frumos. Uitați aici ce tort am făcut eu astăzi. Foarte frumos. Acum o să pun într-un poș această frișcă, la fel, 100 mascarpone, 100 frișcă și o lingură mare de migdale tocate, din acelea mărunte. Foarte, foarte mărunte trebuie să fie. Acum golesc frișcă în poș și o să fac pe margine. Încă un truc foarte bun. Prindeți marginea poșului cu o clamă din aceasta. Este un truc foarte, foarte bun. Acum o să fac marginea. O să pun puțin și sus, partea deasupra. Doar pe colț. Și arată senzațional de bine și de frumos. Aceasta este prăjitura Giovanni. Arată ca un tort, dar este o prăjitură. Prăjitura tort Giovanni. Încercați cu mare, mare încredere această senzațională rețetă. Și ea, prăjitura mea tort Giovanni, este gata. Mega delicioasă. Încercați rețeta. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru modul de preparare detaliat și toate ingredientele necesare la această minunată rețetă. Până data viitoare, eu vă spun toate cele bune. La revedere și pe curând!